este cel mai fain vis posibil pe care nici nu ți l-ai putut imagina vreodată. Și să lucrezi la acest proiect este ceva ce îți imaginezi copil fiind sau cumva îți imaginezi cum ar fi dacă ar fi. Este clar că se întâmplă minuni și acest proiect este cumva în terra mirabilis, este acolo într-un loc aproape miraculos. Am plecat din Bucovina cu ploaie, cu totul verde, dar un verde de ăla de zici că e pictat. Da, am ajuns în Cara Severin și brusc totul s-a îngălbenit și zic, aici e clar, suntem mai la sud. Sunt Daniel Moise, am 43 de ani, sunt ghid de turism în sudul Spaniei, în localitatea Granada. Sunt pe Via Transilvanica de pe 24 iunie 2021, da? 44 de zile. Astăzi cred că fac 1000 de kilometri, iar în Cara Severin am intrat acum 8 zile. Asta e a 8-a zi și e ultima zi pe bucata asta de drum. În total pe bucata asta sunt 256 de kilometri, dacă nu mă înșel. Și mai am de făcut 22 și cu 12, 34, pe care sper să-i fac astăzi, pe toți. Pe toți. Când te întreabă lumea de ce faci Via Transilvanica, nu? Te mergi, te oprești și te uiți și zici, chiar mă întrebam, de ce fac oamenii Via Transilvanica, nu? Explorări metafizice, te întâlnești pe tine și chestii de-astea. Nu știu, mie îmi place să merg. În Cara Severin am început de anul trecut, din 2020, deja negocierile, să spun așa, sau propunerea traseului, să căutăm cele mai bune variante și am avut, cum am spus, norocul să dăm peste câțiva oameni, câteva persoane care ne-au putut ajuta cu câteva propuneri de traseu. Practic așa începem traseul în fiecare județ, încercăm să lucrăm cu oamenii din zonă pentru că ei cunosc cel mai bine locurile pe unde ar putea trece Via Transilvanica. Noi suntem oțelari aici, am făcut oțel de 250 de ani și nu neapărat suntem mândri de asta, suntem mândri de ce au făcut ăia dinaintea noastră. E tradiția noastră și o păstrăm, inclusiv evenimentele. Am ajuns la 7 ediție a unui concurs de biciclete care se numește Metal Enduro. Faptul că la Reșița e atâta tradiție, 250 de ani de fier, ne-a obligat cumva să mergem mai departe și fiecare în domeniul lui să facem ceva care să amintească asta. Strict din punctul meu de vedere, Via Transilvanica a fost, nu știu cum să zic așa, pain in the ass, nu știu cum, a fost ceva care m-a solicitat foarte tare, sau cel puțin designul traseului. Nu pentru că era ceva imposibil de realizat, cumva a fost nemaipomenit că mi s-a dat mie sarcina asta, adică eu m-am simțit onorat, dar pentru faptul că, nu știu cum să explic cât mai plastic, eu a trebuit să suprapun niște straturi, niște layere. Primul layer a fost, să zicem, condițiile, cum să fie ruta. Ruta nu trebuie să ajungă la altitudine mare, ruta trebuie să ajungă în locuri deosebite, ruta nu trebuie să meargă pe drumuri asfaltate, să ajungă în comunități. Pe la jumătatea aventurii astea de a face designul la rută, aveam 27 de variante finale. Tate! Și benzinar.
Deci ai râsul de mașina aia noastră, habar n-ai pe unde merge. Pe aici cu siguranță nu merge. Cum? Las că venim noi dotați data viitoare. Și asta e cea mai deșteaptă mașină pentru drumurile astea. Țibinii nu știe să conducă. Da, ești fată de ispravă, mulțumim frumos de ajutor. În Mare momentul drag. de față, ăsta e traseul pe care noi venim de acolo, de la Lindenfeld, ca să ajungem în Brepu. Ținem-te drumul. Bă, e teribil de frumos. Trebuie să fie un birou, mă, nu aici. Aici era mai greu decât roată. Stai să vedem. Nu, du-te roată, că e mai bine, Tibi, că acolo e tare. Cât mai este până la Lindenfeld, oare? Mai este. Mai este încă mult? De satul mamia ta ești? Da, Dar unde e nenea? în casă. E sănătos, e bine. Hai, bolnav. Ce-o pățit? O rășit la plămâni. La câți ani aveți, tanti? Eu am 76 și el are 81. Mulți înainte. Să fiți sănătoși. Noi, cei care lucrăm la Via Transilvanica, până a începe acest proiect, am văzut ceva la viața noastră, dar niciodată o pădure de felul acesta ca și în Caraș-Severin. Deci eu cred că este natură și natura din Caraș-Severin. Pentru Via Transilvanica, pentru toți cei care merg acolo, va fi o provocare. Infrastructura lipsește și este bine așa, dar suntem la kilometru 1000 pe Via Transilvanica, deci cine a ajuns până aici are antrenamentul necesar. Și pe unde să le băgăm? Aici, așa, în vale. Încolo? Nu, pe aici. A, pe aici. Da. Aveți grijă să nu încurcați drumul. Da, dar e bun drumul. Că nu știu aici pe cune, n-am fost anul trecut. Hai, mă! Ieșiți aici în dâmb sus, mergeți un pic în vale și atunci să fac două ramificaturi, cum să vă zic? Dumneavoastră nu o luați dreapta, o luați stânga, drept în vale. Și atunci dați de la Sălaș, Șoala și de atunci încolo, nu știu cum o fi drumul acolo. Nu, acum mergeți mult, ajungeți în dâmb sus, mă înțelegeți? Atunci o luați în vale, mergeți în vale, vedeți urma de jeepul nostru. Până la un moment dat, dați după ea. Nu o luați țineți dreapta, o luați stânga. Drept în vale. Vedeți acum. Băga mea așa. E greu, mă. E greu, până le dai de capăt orice județii, e greu. Ușor poate oricine. Da. Drumeț ce înseamnă? Păi, să mergi. Eu cred că odată în viață toată lumea trebuie să fie drumeț. E o provocare și e faptul ăsta că te trezești dimineața și nu știi ce se întâmplă. Nu știi unde ajungi, nu știi pe cine cunoști, nu știi cum se termină ziua. Majoritatea oamenilor zic, nu, trebuie să-mi pregătesc totul, să-mi fac planul, să am tot ce-mi trebuie, să nu știu ce. Păi, câteodată nu trebuie toate astea, adică de cele mai multe ori genul ăsta de drum de foarte mulți kilometri se întâmplă. Adică începi într-un fel și pe drum te adaptezi. Mi-am dat seama că mi-am împachetat mult mai multe lucruri decât aveam nevoie, îmi luasem și mâncare, mi-am luat și camping gas, adică ziceam, băi, eu merg în sălbăticie. Nici de cum. Totul se face pe drum și e, cum se zice, botezul de 4 zile. Eu cred că dacă treci de primele 4 zile cu bășici, cu dureri, cu febră musculară, cu toate cele, păi dacă ai trecut de 4 zile și încă mai vrei să mergi, cred că gata, nu te mai oprește nimeni. E cale ferată, deci, pe ea. Da. Asta până la oțelul roșu. Da. Cu curaj. Ăsta e traseul căii ferate. Îl vedeți? Ăsta este. Se vede Bună dimineața. Aici au fost traversele. Le vedeți? Cum le-au scos. Deci exact pe aici
încolo. Este o șansă în stânga. M-ați înțeles? Mamă, dar păi asta pentru mine e mană cerească. Deci ăsta este traseul. Ăsta traversează apa, ăsta e terasamentul. Deci aici suntem exact pe terasament. Uite, cu podeți, cu tot ce trebuie. De acolo se scurge apa, scurniașul. Aici stăm la umbră pe o băncuță. Asta îi, în 2 săptămâni, circulăm pe aici de mânuță, noi doi, și cu o sticlă de șampanie în mână, domnul Lucian, dacă ne ajutați. Stă în mâna dumneavoastră, să Acum știți. noi suntem pentru. Nu? Au aici porțile de fier ale Transilvaniei. Acolo cred că și romanii au avut destule probleme să le treacă, așa că pentru Via Transilvanica era clar că este o poartă importantă. Acolo aveam 2 posibilități mari și late. Ori treceam pe drumul național, care este un drum extrem de circulat, sau am obținut o cale ferată împreună cu cei de la Ministerul Transporturilor. Trebuie să venim să vorbesc și cu ministrul, că încă nu... Asta numai după ce se face evaluare. Deci până aici l-aveți stabilit? De beton. Unde n-a fost linie, buldozer, nivelat. Și de aici în jos? De aici în jos, hai să facem. Pe unde mergem? Deci de aici să ia și undeva în Ulișoara aia acolo și să vedem legătura între unde e dispensarul și partea de jos. Nu știu ce legătură au aici. Dar de acolo în jos este Ulișoara și asfaltată până de la mine din partea altă. Uite, are legătură cu Oprejenii pe jos. Nu are. Nu are. Dar nici din partea dispensarului pe lângă linie. Dacă facem. Nici pe acolo. Nu. Păi cum nu? Pe la voi, pe acolo, pe la cine, pe la ăsta, pe la Vasi, pe acolo în jos, să facem o cărăruie așa cât de 2 metri, cât să meargă cu biciclele cu asta. Pe lângă calea ferată. Dar nu, e terenul și nu vor ăștia, de-ai văzut vorbesc că nu, proprietăți nu numai pe domeniul public. Am înțeles, dar vorbim cu proprietarii, trag puțin la țară, naibii, 1 metru, le dăm undeva, le vedem, hai să găsim o soluție, ca să nu mai ocolim, că dacă facem pe acolo, prin spate, și ne duce până jos la Obrejeni și după aia de la Obrejeni iasă, știi? Și intră direct la mine pe jos pe acolo, ca să nu mai umblăm mult pe național. Și e bun că trece pe lângă oameni, pe lângă casă, pe lângă cazan, pe lângă alea toate, oamenii aia vor să vadă când vin. Domnul primar. Lăiță mă cheamă pe mine, de la Nicolae Lăiță îmi spun tot. Nicolae. Lăiță, Deci mie dacă Lăiță îmi zic la Nicolae. Dacă nu ne băgăm, Eu mă trebuie, bag, mâine am. sunt pe ei. Înțelegeți? Să vedem cum facem. Am vrut să-i ducem pe drumul ăla, dar e prea lung, e prea greu pentru picioare, pentru bicicle. Deci trebuie să ieșim undeva ca trece de pe Vâlcova. Numai Plaram pe Plavăcăi. Da, Nu avem altă variantă. mă claram pe Plapocai, da. Puneam fără atunci, așa, seara. Dar nu puteam veni pe acolo. Că n-ai pe unde, că nu-i niciun drum. Deci pe aici, Ah, pe aici, așa, da. Aici nu, mă, s-a închis, că n-a mai fost nimeni pe aici. Și eu... Păi da, aici ăștia pot să profite, dar încă o dată. În 10 ani nu o să mai cunoașteți pe aici. Doamne, Hai să facem pe aici. Deci e clar, ăsta e ideal. pe aici îmi place. Ăsta e ideal. Eu și săptămâna de aici viitoare să deja mergem. trimit pe unul să-și taie tot fânul. Da. Cu tractorul să-mi taie tot, să se Da, cunoască. și mai trebuie undeva, unde Unde sunt nu-i gropile bag, astea, pământ, bagă tăile. piatră, bagă. Da, așa noi când ne pornim, deci Doamne ferește și să ne facem de minuni. Deci Nu. tăți de ne facem de minuni, nu se poate chiar. Nu, Ca Araș-Severinu. E cel mai lung județ, cel mai lung județ până Serios? acum. Da. Deci e cu 100, 256, cu 100 de kilometri mai lung decât cel mai lung de până acum, decât Mureș. Mă, ce fain e asta! Oamenii merg de la o bornă la cealaltă. Oamenii caută cealaltă bornă ca și motiv să mai facă 1 kilometru.
Ori era aproape imposibil pentru noi numai să vorbim țara de bine și să așteptăm ca un om să meargă de la Putna până la Drobeta, Turnul Severin, prin 1400 de kilometri, dacă nu aveam un motiv real care să-l punem cât mai des pe drum. Și astea fac bornele foarte simplu. Deci ești curios să vezi cealaltă bornă, ce sculptură, ce lucrare are executată. Ești curios, în primul rând, așa cum este viața, să mai mergi o bornă, să mai mergi o bucată de drum care cumva să fie și să te facă să te simți sigur pe tine, să te facă să te simți că nu te-ai pierdut. Alo, Moise, tirul cu bornele pe unde? Ăsta ce trebuie să vină la Reșița. Da, Câte borne au rămas la gala? 256. Ai un telefon să vezi unde-i? Predatul acestor străjeri care vor sta pe marginea traseului nostru este cel mai important lucru. Este ca și cum se pune etichetă pe vinurile vechi sau ca și cum se face căsătoria și cununia civilă în aceeași zi. Caraș-Severinul este cel mai lung județ de pe Via Transilvanica. Deci de la Tășuleasa Social și până aici vor fi 1000 de kilometri. Trăim cu toții pe aceeași cărare și am mai învățat ceva, pentru că fiind cel mai lung este și cel mai dificil. Noi așteptăm să ajungă tirul pus la dispoziție prin bunăvoința domnului Romeo Dunca pentru această acțiune, să-l descărcăm aici cu ceea ce avem noi de făcut. Suntem gata și o declarăm aici să ajutăm și alte comune sau UAT-uri care întâmpină probleme în a pune aceste borne. Dezvoltarea turistică a județului este singura șansă reală de a schimba. E o bucurie când poți ceea ce faci tu să regăsești într-o reușită. Via Transilvanica va fi o reușită, va fi o reușită a județului, va fi o reușită a României, va fi o reușită a celor care au avut curajul să gândească ceva ce nu exista la noi. În 24 iulie toți ori mergem la bal, sper cu dumneavoastră împreună să lansăm la Gărâna acest proiect. E un sentiment ciudat ăsta când te apropii de final, că zici, bă, să se termine, știi? Imediat. Și acum, și după aia ce? Mă, nu știu. Văd eu. Parcă aș mai sta un pic. Dar parcă aș vrea totuși să ajung acolo. La sfârșit. Știi că la școala de ghiz noi facem interpretarea sculpturilor așa la prima vedere. Și atunci zice, o sculptură din granit, nu asta e andezit, care vrea să reprezinte pe copilul Iisus într-o navă extraterestră. S-ar putea, nu? Deci cum e arta e subiectivă, se poate interpreta de mai multe feluri. Toată treaba asta poate să fie la un moment dat cea mai mare expoziție în aer liber de sculpturi din lume. Deci cum să prezinți? Ok, Via Transilvanica, cea mai mare expoziție de sculpturi în aer liber din lume. Mi se pare fantastic. Mai! Nu, puteam mai bine, dar Nu te forțează. nu vreau să mă forțez că mai avem de ajuns în locuri. Speram totuși să nu mai beau. Bă, eu beau acolo la 0. E nesănătos. Ori bei 0, ori bei... Dar măcar nu are calorii, bă. Serios. Nu știu cine era acolo la 0. Nu era. Descarcă singur, frate. Da? Nu venit aici. Păi dacă tu ai venit, tu descarci, fratele meu. Aia asta, vezi. Ia azi vedem ce aveți voi acolo. Două tone jumate.
Uite la oraș. Voi, auzi ăștia-s băieți de la asfalt. Om la mână, dacă nu repede în cupă. Auzi că trebuie 2 kg. 30 de bolovani. Deci Are 250 de kg. Hai, putem să facem așa, dar dacă se sparge una, e 1000 de euro. Noi să spargem că ținem și noi de ele. Când vine cu bulul, numai le echilibrăm. Eu nu pun bani la 1000. Hai bă că merge, mă, ce deodată. Și le negru așa, uite. Eu țin, nu mă interesează, eu nu pun banii. Pe răspunderea mea, că eu le plătesc. Atunci să vină pe partea asta și îi punem aici, pe partea asta. Eventual veniți cu bultul. Dar pune-te la mijloc, frate! Nu ești numai șofer și stai la hori, ești. Nu să ne ajungă, scoate pe aici! Aia vreau să fac. Stai, pune asta bine, hop! E frică acum. Nu știu dacă fătul mă uită, ne poate. Încet. Da. Leagă-o scurtă și pe asta, bagă-o pe dincolo. Așa. Bun, dă-i acum. Dă-i încet. Fă un pic mai scurt asta, ca să fie la același nivel. Încărcătura emoțională pe care am avut-o cântărea mai mult decât tot transportul de astăzi cu borne. Și de mâine și de poimine. Și noi vroiam să vă spunem, coleașa, brânza friptă Dar noi mai venim o dată și aici. ouăle fripte nu le mâncați decât aici la noi, să știți. No, cu cel mai mare drag, dar Bine, atunci cum sunăm facem? măcar- Mergem la Lăpușel și ne întoarcem înapoi, altă soluție nu am. Cred că e și mai bine așa. Da, dumneavoastră știți că trebuie să le montăm, pietrele astea trebuie montate Știu. de către comunitate. Știu. Și noi tot ne-am făcut griji că, acum după ce v-am cunoscut, mi-am mai trecut din griji. Dar am zis, cum Dumnezeu și le montează toate trigorurile? Noi suntem într-o relație foarte bună și cu școala. Eu de la școală am plecat la primărie. Știu, dar n-are nicio legătură cu școala. Da, dar colegii noștri, vorbind de profesori, Da. vor fi alături de noi în tot acest demers. Vă trebuie o scule, vă trebuie borne de 230 de kilograme. Deci să vă imaginați că noi le avem pe toate la primărie. Păi și atunci nu mai Înțelegeți? fac griji. Da. Am iubit oamenii, am iubit locurile, am iubit tradiția, am iubit obiceiurile și am fost foarte atașat de părinți și de bunici. Motiv pentru care eu nu am renunțat niciun moment să plec din satul natal, ci să mă întorc întotdeauna cu drag și chiar să rămân definitiv în satul în care m-am născut. Această zonă în care noi ca și comună suntem cuprinși, așa este numită Valea Almăjului și, cum ai spun unii poeți ai văi noștri, Valea Miracolelor. Și cred că o să descoperiți și dumneavoastră miracolul zonei noastre. Noi redescoperim rădăcinile noastre. Noi redescoperim ce înseamnă România. Dacă este vorba de istorie, poate de o comunitate, poate este locuri pe care nu l-am fi găsit altfel. Este probabil cea mai bună carte de vizită pentru noi români, ca o țară, ca o comunitate.
Dacă vrei să fii un ambasador sau un voluntar, eu cred că trebuie să pui mână la muncă, trebuie să te implici. Și asta am făcut. Cred că e și foarte bine să dai un exemplu, exemplul propriu. Și este și mai ușor dacă ești chiar pasionat, ai oameni în jurul tău care se simt la fel despre ce facem. Astăzi dacă n-am un leu, mâine poate am 100. Bun asta. Mai avem oculari. Mai aveți un pic. Da, mai avem. Dar ați făcut foarte frumos teorile. Da? Ți-a plăcut? Da, minunat. Mai aveți. Acum noi părem cocalarii aia cu mașina. Ei erau pe jos săraci și noi... Da. Cum zice Simi Deac și invitații, roata vieții se învârtește. Dacă avem traseul stabilit, nu mergem cu echipe foarte mari, mergem cu echipe mai mici, dar care știu, care merg mai multe zile la marcat. Întâi mergem cu vopsea, după care mergem cu stâlpi de intersecție, cu stâlpi care să ghideze călătorul în direcția corectă și la sfârșit ajungem cu bornele care reprezintă cea mai grea parte a realizării traseului. Lucru cu voluntari e foarte, foarte important pentru proiect, pentru că practic așa s-a creat proiectul sau așa e construit proiectul, să lucrăm cu voluntari, să lucrăm cu oameni care își doresc să participe la traseu. Ce bine merge în 3. Oi. În 4, cum mai bine ar merge. Da, să nu stau eu la... Da, să nu fie la 2 din ele. Să mergi 15 km nu este puțin lucru, asta pentru un om care poate nu este obișnuit cu acest lucru zi de zi, dar datorită faptului că mi-am dorit foarte mult, pur și simplu fiecare kilometru în plus te face să mergi mai departe. Și când mergi mai mult decât 2-3 km, poate cu care suntem obișnuiți zi de zi, cumva te face să descoperi lucruri pe care poate până atunci nu le-ai văzut. Să faci 15 km pe jos, pur și simplu te învață să duci mult mai puțin cu tine, să îți arată că nu ai nevoie de atât de mult pe cât credeai că ai. Pur și simplu ai nevoie de o sticlă de apă, ai nevoie de ceva de mâncare și să-ți iei rucsacul în spate. Am preferat să-mi iau zilele libere de concediu și să le folosesc aici. Mă ajută să găsesc un echilibru pe care poate de-a lungul anului nu l-am găsit. Asta pentru că ajungi aici, treci prin sate unde pur și simplu vezi viața cât de simplu poate fi trăită. Din bucurile de pe Via Transilvanica.
O zi răcoroasă. 34 de grade. E słodka obstała pe ea. Apă caldă, bună. Punem niște ierburi și facem ceai. Ok. Nu atingeți stâlpii, nici chiar firele electrice căzute la pământ. Pe undeva? Bună ziua! E deschis la magazin. Acum e închis. Deci nu pot să cred că e închis. Da? Dar cine vine să ne dea 2 beri? Nimeni. La ora asta. Nu vine nimeni să ne dea o bere. E deschis la terasă. E închis. Aici numai de că sărgăm acolo, la femeia unde e mașina aia neagră. Are bere. Rece. Închis. Este și înghețată. Dădeleanu! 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 Cine? Poveștile drumeților mă inspiră pentru că îmi dau seama despre ce e vorba de fapt în proiect. Adică, real, doar ei pot să-ți spună de ce facem drumul ăsta. Am cunoscut oameni care și-au dat demisia să vină pe traseu, care au avut probleme de sănătate și fiecare avea un motiv personal, dar până la urmă eu am găsit că toți căutau un soi de vindecare. Chiar dacă era de o boală reală sau de boala unui job nereușit sau unei căsnicii nereușite sau sunt care au pornit pe traseu să-și întărească prietenia sau căsnicia sau... și mulți spun că le-a ieșit. Am experimentat drumul de lungă distanță Camino de Santiago în 2015 și am ales să fac Camino francez, care are 756 de kilometri, dacă nu mă înșel, și mai ai posibilitatea să faci un fel de triunghi până la Finisterre și în total se fac 970 și ceva de kilometri, deci pot să zic rotunjind că am avut o experiență de aproape 1000 de kilometri făcuți pe jos. Acolo, desigur, fiind o primă experiență pentru mine, m-a ajutat foarte tare un ghid din ăsta pentru pelerini al drumețului și am fost inspirată în foarte mare parte din acest ghid. Un drum. Oamenii își pun rucsacul în spate și merg pe jos. Când te gândești așa de afară, ce-o fi așa de interesant, nu? Exact ce m-ai întrebat tu. Dacă îți imaginezi câtă cultură e în spatele la Camino de Santiago, de mai bine de 500 de ani oamenii fac peregrinaj
către Santiago de Compostela, fără să fie avut niciodată infrastructura pe care o are acum. 1 milion de oameni pe Camino Francés în 2019. E un produs turistic al Spaniei. Și atunci cum să zici că n-are potențial o treabă de genul ăsta aici? E ireal așa, am senzația că văd ceva care e în fotografie. Mă crezi că am văzut ceva asemănător în Elveția, nu în altă parte. Eu sunt plecat din țară de 13 ani aproape. Și am plecat supărat pe România. Nu mă mai întorc eu aici cât o-i trăi. Și am zis lui Alinu Șeriu, zic, bă, s-ar putea să-mi schimbați ideea cu care am fost așa în clinci atâta amar de vreme despre România. Cumva, din ideea asta că, uite, că într-o țară ca Spania se poate să existe un traseu de lungă distanță, am ajuns la concluzia că țara noastră e cu mult mai frumoasă și credem că ar merita un astfel de drum care să-i pună în valoare frumusețile și mai degrabă experiențele și trăirile pe care le poți avea pe un traseu de acest fel. Și plus ce mai face, că asta și de asta pun, dacă ne prinde ploaia, măcar partea asta bocancului nu se udă, știi? No, cale bună să vedem. Hai, mamă, cu ce vreme faină ne-am pornit! Lasă că tot vreme faină am avut. M-am gândit și la partea asta de woman empowering și de feminism puțin, pentru că știm că toți oamenii outdoor sunt în general niște bărbați mușchiuloși, foarte fit și am vrut ca drumul ăsta să fie altfel, să poată fi parcurs de oricine și cumva am ales să mergem noi, să fim primele care documentăm, femei, fete de vârste diferite, să luăm experiența direct și să o trăim direct, să o documentăm și să o punem în ghid. Vreți cremă de soare? Te bucur că a stat ploaia când tu ești deja udlioarcă, te bucur că ai intrat într-o pădure și te poți adăposti, te bucur că găsești mâncare, lucruri care, de fapt, noi acasă le avem la îndemână. Putem să ne schimbăm hainele, putem să mâncăm, putem să încălzim mâncarea. Te poți bucura că ajungi într-un cătun unde nu ai nici curent, nici semnal la telefon, nici acces la net și totuși poți să dormi liniștit. Iar bucuria aia cred că merită trăită de oricine. Asta a fost și coaptă calmea. Astea totuși sunt un pic mai roșii decât celelalte de jos. Dar nu e încă vremea lor. Pentru ghidul drumețului ne planificăm să mergem pe bucata care se marchează în momentul respectiv. Rolul nostru, în primul rând, este să vedem terenul. Notăm toate izvoarele pe lângă care trecem și căutăm magazinele unde poți să te aprovizionezi dacă ți se termină, nu știu, apa, mâncarea. Ce drăguț, mega ploaie. Ia uite, Kitty. De copilașe. Uite banii. A, știi ce? O să iau o sticlă de rochie. Mergem și căutăm
cele mai bune, cele mai ieftine cazări. Recomandăm câteodată și familii la care se poate dormi. Am pus inclusiv cum poți să ajungi de la un punct la altul, de la un oraș la altul, cu avion, cu tren, mersul trenurilor. Deci sunt absolut toate sfaturile de care ai nevoie și ca un începător. Nu știu, la un moment dat ești entuziasmat, la un moment dat ești obosit, la un moment dat te dor picioarele, la un moment dat te enervează persoanele cu care ești, la un moment dat le iubești, la un moment dat nu realizezi că locurile unde te afli chiar existau, adică nu-ți vine să crezi că ele existau și tu nu știai de ele. Te întâlnești cu niște oameni care te lasă curios, te lasă uimit că există, că fac lucrurile pe care le fac, că încă mai sunt oameni care fac brânză bună, că mai sunt oameni care dau țuică fără să ceară nimic. Și un uliu sau cioară. În 1978 am venit ca pădurar în luna martie, ziua 13. Și aici am făcut servici 40 de ani, din 1978 până în 2018, când am ieșit anticipat la pensie. Aici, în Persăcina, mai sunt încă 9 familii. O familie, că un moș așa, la 1 ianuarie a decedat, a murit. De aici până la Herculane, dacă pleci de aici, eu de multe ori am mers la Herculane, faci 5 ore. Dacă vrei să ajungi la ora 8 la Herculane, trebuie să pleci la ora 3 de aici. Bună ziua! Să rămână! Aici am început serviciul, aici am găsit și nevasta. Aici în sat? Aici în sat. De unde ați găsit-o? Păi eu am găsit-o trecând prin pădure pe aici. Am văzut o fată. Bă, tu vii uitat fata mea? Da! Așa a fost, tanti. Așa a fost. La părinți, mă, aveți părinți, iubiți părinți, iubiți-vă frați, că și Dumnezeu ne iubește pe noi, dacă ne iubim unii pe alții. Dragostea e foarte mare. Dumnezeu să vă binecuvinteze că ați pășit în casa noastră. Mulțumim că ne-ați primit. Galta trebuie să-și guște de la goști. Înainte. Gustați și Galta. Ai văzut cum se duce și timpul? Da, zboară. Mai ales când stai de povești fain. Da, pe cum? Și când lucri. Asta e. Mulțumim frumos! Să fiți sănătoși! Sănătate! Mai dați pe la noi pe aici când aveți ocazia de trecere. Așa face. Drum bun! Uite, acum mă uit la lei care borne să le montez aici, care să le pun. Domnul primar, Doamne ajută, puneți și pe grupul ăla, că nu avem încă în tot județul nicio bornă montată. Ferească bunul Dumnezeu, nu știu. Eu azi vreau să montez prima. Nu le montați adică eu toate. poate le termin toate. Da, eu poate le termin toate, da. Trimiteți-mi, vă rog frumos, Azi vreau să mă apuc. pe grup Da, niște și eu poze. casă, dar cel târziu mâine cred că le-am toate puse. Bine, domnul Alice, Doamne ajută, sănătate, Ne revedem, sănătate. Deci mai avem exact
hai să zic, 5 zile până la lansare, adică suntem cu o săptămână înainte de lansare, cu o săptămână și o zi, dar este ca și zile de lucru foarte, foarte puțin. Și practic azi dimineață încă nu era montată nici o bornă în județul Caraș-Severin, care este cel mai lung din tot tronsonul de Via Transilvanica în toată țara. Tractorul de aici au zis că nu poate să le încarce, că se rupe remorca. De câte sunt? 10. Sunt 1500 de kilograme, dar și tractori, 1000 care X-ul. Da. 1000 de kg care X-ul. Și tractorul el are. Ăsta nu a vrut, ăsta nu a vrut. Că nu poate, că n-are cum, că nu... Așa e la români. Că nu, dar o zis acum, când le-am adus, o zis că să pune problema, imediat le rezolvăm. Construirea asta pe care noi am făcut-o la Via Transilvanica ne-a dat o dimensiune despre o țară cum eu n-am știut-o înainte. Asta nu înseamnă că nu are probleme și că nu are o grămadă de oameni care nu-și fac treaba. Asta nu înseamnă că avem cea mai perfectă administrație peste tot pe unde am umblat. Dar ce vreau să spun este că este cumva în terra mirabilis cât de bine se ține acest echilibru. Aici în Banat despre asta e vorba și este foarte, foarte evident. Am întâlnit niște ticăloși pe măsura oamenilor buni pe care i-am întâlnit. Deci este fantastic să vezi oameni care își pun tot ce au la dispoziție ca acest proiect să se întâmple și este aproape de plâns în hohote când vezi câte unul că nu-și dă seama de fapt ce oportunitate este prin acest proiect. Azi că să urcați pe la scăriță, că mai bine coborâm după aia decât să tătucăm, că tătucăm din spate dincolo. Da, să urcăm toți pe la scăriță. Păi așa. Da? Păi urcați toți la scăriță, după aia vă împărțiți la fiecare loc unde lăsăm borna. Și el știe? Păi așa am rămas acum cu el, de 10 minute, că el era invers. Dar el de unde le ia? De aici, de sus. De la Cornereva. Și acolo o să fie cineva? Noi. Am zis că vântul e foarte tare și norat aici. Există, nu suntem în nori. Nu suntem în nori și vizibilitatea este. Vedeți dealurile munții din jur. Contează că bate un pic vântul, vizibilitate să am. Deci îți dai seama. Bună ziua! Hop! Hop! Stai. Acum! Încă o dată. 2, 3 și... Așa. Și am o curcă de Asta să... Bun. Stați și lângă și am terminat. Dar legați acum? Leg acum și merg cu el, merg așa spânzurând. Așa spânzurând, am înțeles. Da. Să nu-l bași pe aici, pe sub ăsta, da? Da, totul pe desubt, da. Bun. Numai din prună. Sănătate! Doamne ajută!
Până la urmă o să lase câte una, lasă mai mult într-un loc. Nobody knows, yes? Toată lumea știe. Nimic nu se pierde, totul se transformă. Nimic nu se pierde, totul se transformă. Legat. Legat? Juliața Social și Salvamont Caraș-Severin este un parteneriat de nădejde care duce acest proiect pe noi culmi. Noi culmi ale profesionalismului, ale profesionalismului și ale noi culmi, în general. Deci noi am proiectat această groapă să fie pe partea dreaptă cum mergi spre Mehedinți. Dar poate că nu o să fie bine pe partea dreaptă și ar trebui să astupăm groapa asta și să facem alta. Și ar fi nașpa. Dar o facem, adică e abia 10. Noi facem deja gropile pentru borne, dar vreau să te întreb pe partea dreaptă sau pe partea stângă crezi tu că ar fi mai bine? Ce, Borna? Da, borna. Dragul meu, dar la unde îți vine bine? Unde găsești un loc? Ok. Bine. Eu cred că pe partea din sus ar fi mai bine. Ok. Jurnal de bord. Am ajuns la concluzia că am lucrat 20 de minute degeaba, scuze, fac. O să fie cenzurat? Nu. Da. O să fie cenzurat, da. Am lucrat degeaba și că o să astupăm această groapă. Dar e faină. Sau ce facem? Mai punem pietre? Mai mult, hai să mai adăugăm un pic de soț. Hai, încă 2 cai putere. Hai. Trebuie să ne întoarcem noi. Da. Merem încolo după ăla de piatră. Nu. Dar vezi, mai dai un pic și la Radu, că nu îl prinde de jos. Așa. 3. Și. Atât. Bună. Dă mâna încoace. Stai așa. Stai, nu pune încă piatră, mai stai un pic. Uite acolo, mai scoate ceva, că nu stă bine. Și acum... Stai. Marius, Nicio problemă, dacă ajungi până la urechea mea ești tare. Așa? Prea mult. Hop. Atât. Nu, acum. Numele meu este Chili, dar majoritatea prietenilor mă numesc Chili. Eu sunt voluntarul care se ocupă de echipamentul medical și de toate procedurile medicale de aici, de la Tășuleasa. Momentan totul funcționează foarte bine, toți au toate mâinile, toate picioarele, toate degetele. Ce? Toate mâinile, toate picioarele, toate degetele și sperăm să rămânem așa, adică un braț în plus, în minus nu se simte, dar probabil că nu e destul de dificil pentru persoana respectivă. Vă așteptăm pe Via Transilvanica. Recomandarea ta, Paul. Un birt. Da? Păi n-ai zis că știi în Harghita, în Herculane. Da. Ba, e fain. Nu e chiar birti de restaurant. Orice, nu o să fie rece. Unde sunteți gata, bă? Delivery pe munte. Salut, mă, Tibi. Așa. Bă, Tibi, cum a făcut elicopterul, bă? Aici am adus sosurile.
Cu roșii. Cred că e campion pe bere să pune. Vai de capul meu, bine că am scăpat. Urmează. Chili, pui o muzică. Stai un pic să mixez. Merge? Se aude, e ok. Cel mai frumos drum, cel mai frumos traseu. Lasă cât mai jos. Bun. Stai. Bună. Bună. Să trăiți, domn. Evident, atunci când am pornit traseul, nu aveam nicio garanție că cineva o să meargă pe el. Probabil a fost și intuiția extrem de bună a lui Alin, că oamenii aveau nevoie și căutau și așteptau. Întâlnim oameni care chiar aveau nevoie. Am auzit expresia "mi-ați schimbat viața" sau "m-ați salvat". Bineînțeles, noi oamenii simt nevoia să mulțumească cuiva sau dar nu e cazul, adică e vorba despre drum, despre când zice cineva "m-ați salvat", nu cred că se referă la Toșuleasa sau se referă la tot ce înseamnă proiectul ăsta, tot ce înseamnă oamenii de pe traseu, locurile, tot, absolut tot. Hau, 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 pericol. Cu cât dați nucile? 20, jumătate de kil. Păi cred că vi-l iau. Că e ok. O las banii aici. Ok. Avem miere dacă doriți. Mă descurc cu nucile deocamdată. Îi pun aici, da? Mulțumesc. Deci ideea mea, după ce termin de făcut traseul ăsta și îl asimilez pe de Andregu, e ca anul viitor să mă întorc, tot așa, în lunile iulie-august, cu câteva grupulețe de spanioli și să le fac o experiență interesantă. Alternativa la Camino de Santiago, Camino de Via Transilvanica, mă rog, mai corect e Via Transilvanica direct, pentru spanioli ar fi o experiență interesantă.
Pe mine personal nu cred că m-a schimbat, doar mi-a schimbat perspectiva despre România un pic și practic mi-a dat un impuls să fac ceva cu treaba asta, să fac cunoscut drumul ăsta și să vin cu oameni care știu să-l aprecieze. Uite, bună ziua, Vulpeș, sunt traseul Dobraia-Ineleț este finalizat. E gata. Din știrea mea, din știrile mele. Târnova, realizat. Lăpușnicel, realizat. Și Via Transilvanica să-i fie de bine, ea poate călători de acum prin povestea pe care deja au scris-o foarte, foarte mulți oameni care i-au bătut cărările și mi-aș dori până la capăt să mergem, mi-aș dori să realizăm noi acest proiect, dar aproape că îmi doresc foarte, foarte mult ca acest proiect să fie asumat de cât mai mulți oameni din România, pentru că nu este fair ca acest proiect să rămână în cârca celor de la Tășuleasa Social. Nici nu este cum ca noi să coordonăm, să avem grijă de acest proiect, nu este cum să scoți din acest proiect ospitalitatea care se oferă, oamenii drumului, nu este cum să avem un proiect în România cu care să ne mândrim și pe care noi să nu-l folosim. Deci numai atunci vom avea un proiect care poate fi dat ca exemplu și să ne fie dat nouă ca exemplu atunci când ne asumăm și îl asumăm fiecare dintre noi cumva. De revelații avem parte oricând și oriunde, asta dacă ne deschidem mintea și inima și cred că una dintre cele mai importante revelații, dacă le numim așa, ale mele, este faptul că avem o țară extraordinar de frumoasă și nu ai cum să o cunoști și să știi mai multe despre ea și nu ai cum să o iubești dacă nu schimbi perspectiva. Și schimbarea asta de perspectivă este să o iei la pas.